Vă invit să deschidem Cuvântul Sfânt al lui Dumnezeu la Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 8, și vom citi de la versetul 26 până la versetul 40. Faptele Apostolilor, capitolul 8, de la versetul 26. Este Cuvântul lui Dumnezeu în care citim gândurile lui Dumnezeu. Și Biblia ne spune că atât cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât sunt de sus gândurile lui Dumnezeu față de gândurile oamenilor. N-avem nici o șansă să le înțelegem. Dacă n-ar fi călăuzirea, iluminarea, binecuvântarea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu care inspira Scripturile. De aceea, întotdeauna când citim Biblia, ne rugăm și cerem ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să ne pregătească mintea, inima, întreaga făptură, ca să înțelegem Cuvântul, să-L credem și să fim binecuvântați de Dumnezeul Cuvântului. Amin. În rugăciune cu voce tare, după citirea textului, ne va conduce fratele Daniel Oprea. Un înger al Domnului a vorbit lui Filip și a zis: scoală-te și du-te spre miază zi pe drumul care se coboară spre Ierusalim la Gaza și care este pustiu. Filip s-a sculat și a plecat și iată că un etiopian, un famen cu mare putere la împărăteasa Candace a etiopienilor și îngrijitorul tuturor visteriilor ei, venit la Ierusalim ca să se închine, se întorcea de acolo și ședea în carul lui și citea pe prorocul Isaia. Duhul a zis lui Filip: du-te și ajunge carul acesta. Filip a alergat și a auzit pe etiopian citind pe prorocul Isaia. El i-a zis: înțelegi tu ce citești? Famenul a răspuns: cum aș putea să înțeleg dacă nu mă va călăuzi cineva? Și-a rugat pe Filip să se suie în car și să șadă împreună cu el. Locul din Scriptură pe care îl citea este acesta: el a fost dus ca o oaie la tăiere și ca un miel fără glas înaintea celui ce-l tunde, așa nu și-a deschis gura. În smerenia lui judecata i-a fost luată și cine va zugrăvi pe cei din timpul lui? Căci viața i-a fost luată de pe pământ. Famenul a zis lui Filip: rogule, despre cine vorbește prorocul astfel? Despre sine sau despre vreun altul? Atunci Filip a luat cuvântul, a început de la Scriptura aceasta și i-l a propovăduit pe Iisus. Pe când își urmau ei drumul, au dat peste o apă și famenul a zis: uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Filip a zis: dacă crezi din toată inima, se poate. Famenul a răspuns: cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. A poruncit să stea carul, s-au coborât amândoi în apă și Filip l-a botezat pe famen. Când au ieșit afară din apă, Duhul Domnului l-a răpit pe Filip și famenul nu l-a mai văzut în timp ce el își vedea de drum plin de bucurie. Filip se afla la Azot, de unde s-a dus până la Cezarea, și propovăduia Evanghelia în toate cetățile prin care trăia și biserica zice: amin! Plecăm capetele și ne rugăm. În numele Domnului Iisus să binecuvintezi pe slujitorul tău. Toate cuvântul tău. Îți mulțumim pentru Duhul Sfânt care cuvinte. Duhul Sfânt care cercetează. Îți mulțumim pentru cuvântul tău care e viu, care atinge inimi și vieți, care străpune inimi. Mă rog în numele Domnului Iisus să-i dăruiești putere slujitorului tău să transmite cuvintele tale. Iisus, pentru cei ce ascultă cuvântul tău, să fie culoarea minte, să producă cuvântul tău în viața lor, pocăință. Bine, Domnul, în numele Domnului Iisus, să lucrezi în dreptul fiecăruia. Doamne, lucrează, mântuiește, ridică, înviorează. În numele Domnului Iisus, mă rog, îți mulțumesc că vei lucra. Îți mulțumesc că vei convinge. Am dat și îți mulțumesc în numele Domnului Iisus. Vă invit să ocupați locurile. Faptul că suntem astăzi aici este doar harul lui Dumnezeu. După planurile pe care le-am făcut noi la începutul anului, în zilele acestea trebuia să fim în Israel,
după planurile lui Dumnezeu, am ajuns la Gerzbach. La un moment dat, Napoleon a auzit pe cineva spunând: planurile le face omul, dar decizia este la Domnul. Și Napoleon a zis: eu fac și planul, eu iau și decizia. Și a pierdut războiul de la Waterloo. În seara aceasta suntem aici, nu din întâmplare, suntem aici prin Harul lui Dumnezeu și îl binecuvântăm pe Dumnezeu. Amin. Mă bucur să-i salut cu drag pe cântăreții care au venit de la Stuttgart. Să vă binecuvânteze Domnul. Amin. Mi-ați înviorat inima. La Universitatea Emanuel din Oradea, singura universitate creștină baptistă din Europa, acreditată, avem Facultatea de Teologie pentru cei care vor să fie păstori, misionari, evangheliști. Avem Facultatea de Filologie pentru cei care sunt chemați să fie dascăli sau să fie oameni care lucrează în edituri, care lucrează în alte instituții unde este nevoie de traducători. Avem Facultatea de Asistență Socială pentru cei care au inima pasionată să-i ajute pe cei care trec prin necazuri, de la copiii mici până la cei care ajung la vârsta neputinței. Avem Facultatea de Muzică pentru cei care sunt chemați să cânte. Și având o facultate de muzică, am înțeles că muzica este doar de două feluri. Muzică bună și muzică nebună. Care e diferența? Muzica bună întotdeauna mișcă inima. Muzica nebună întotdeauna mișcă picioarele. Vă mulțumesc că mi-ați mișcat inima. Să vă binecuvânteze Domnul. Avem Facultatea de Management și Business pentru cei care vor să învețe să facă afaceri și să fie misionari în lumea afacerilor. Pentru că oamenii care sunt în lumea afacerilor, în lumea banilor, pot să fie cei mai nenorociți oameni din universul acesta. Nefericiți aici pe pământ și o veșnicie întreagă. Și pentru ei a murit Hristos. Avem Facultatea de IT pentru cei care sunt pasionați de această lume virtuală din ce în ce mai complicată și când ne amenință inteligența artificială, ne ridicăm ochii spre cer și spunem: Doamne, ai milă de pământ și nu lăsa oamenii să facă aparate după voia minții lor. Și lasă, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt să călăuzească mintea oamenilor înspre lucrurile veșnice. Vă salut cu drag, frasorori, din biserica din Gerbach, din alte biserici și din partea colegilor, păstori de la Biserica Emanuel din Oradea și a profesorilor de la universitate și a studenților noștri, și se roagă și ei, ne rugăm și noi ca Dumnezeu să fie onorat în mijlocul nostru. Amin. Mesajul din seara aceasta este în continuare a mesajului de aseară. Dumnezeu a pus și în inima ta gândul veșnicii. Am văzut aseară că în viața fiecărui om sunt două momente fundamentale. Primul este momentul în care te-ai născut. Este un moment decisiv. Un moment în care ai intrat în această lume, ai intrat în istoria omenirii, ai început o viață care va continua pentru totdeauna. Depinde unde. Al doilea moment decisiv este momentul în care ai descoperit de ce te-ai născut. Care este scopul pentru care există aici? Și ca să descoperim de ce ne-am născut, Dumnezeu care ne-a dat viață, care ține toate lucrurile, a pus în inima omului chiar și gândul veșniciei. A așezat Dumnezeu adânc în inima fiecărui om gândul acesta al veșniciei. Trăim într-o lume trecătoare. Trăim într-o lume în care totul se deteriorează. O lume în care legea entropiei lucrează. O lume în care suntem muritori. În lumea aceasta trecătoare, în lumea în care se umple pământul de cimitire, în lumea aceasta Dumnezeu a așezat în inima noastră gândul veșniciei. Ceva în noi simte că trebuie să fie mai mult de atât. E un gol acolo. Că este o năzuință. Este ceva după altceva, după altă lume.
Și trăim în lumea aceasta materială și căutăm mereu, mereu să umplem golul acela cu ceva. Și în anii tinereții se aruncă tinerii spre proiecte, idealuri, ca să trăiască dezamăgirea. Oamenii în floarea vârstei se aruncă spre alte proiecte, ca să trăiască dezamăgirea, că golul rămâne acolo. Și ajungem la capătul drumului și dacă n-am descoperit de ce ne-am născut, ne încheiem viața pe pământul acesta într-o tragedie eternă. De aceea Dumnezeul care ne-a creat a pus în noi gândul veșniciei și apoi, în momente pe care le alege El, în suveranitatea Lui, Dumnezeu ne iese înainte ca dorul după veșnicie să se întâlnească cu Părintele veșniciilor. Amen. Cu acela care a spus, eu sunt același El, astăzi și în veci de veci. Și când ne întâlnim cu El, când ne întâlnim cu Cel care are viața veșnică, El ne dă veșnicia. Veșnicia este în El. Veșnicia nu e ceva ce cumpărăm de la piață, de la supermarket. Veșnicia este Domnul nostru Iisus Hristos cel veșnic. Amen. În seara aceasta, cu ajutorul Duhului Lui Dumnezeu, ne vom uita cum a descoperit un om veșnicia. De data aceasta, ne vom uita la un om bogat. Vedeți, cu cât ești mai bogat, cu atât este ispita să fii mai legat de pământ. Stai de vorbă cu un multimilionar în America, credincios, și mi-a spus următorul. Cu cât ești mai bogat, cu atât este mai greu să fii pocăit. Și am zis, vă dau un exemplu. Dacă e sărac și ai numai 10 euro, la ei dolari, e ușor să dai 10 euro. Din 10 euro, dai 10 euro, la cât ai dat? 1 euro. Dacă ai 100 de euro, e un pic mai greu, dar dai 10 euro, la cât dai? 10. Dar dacă ai 1000, cât trebuie să dai? 100. Dacă ai 10.000, trebuie să dai mai mult. Și a spus, dar dacă ai 900 de milioane de dolari. Și a zis, când ai 900 de milioane de dolari, e greu să fii pocăit. E greu să-i dai lui Dumnezeu partea lui. Cu cât ești mai bogat, cu atât ești mai legat de pământ. Dar oare poate Dumnezeu dezlega și un om bogat? Spunea fratele Nicu de oameni care vin în Germania, țara bogățiilor Europei, motorul economiei Europei, vin să facă bani. Și cu cât faci mai mult bani și ești îngropat de pământul acesta, cu atât e mai greu să te uiți spre cer. Pentru că ți se pare că dacă te uiți spre cer, dacă te duci la biserică, dacă te duci la studiul biblic, te duci la rugăciune, pierzi din timpul de a face bani. Cunosc pe cineva în Anglia, în Londra, extrem de bogat, are o casă, un palat. Are vreo, nu știu, 15-20 de dormitoare în palatul lui, pe lângă camera aceea mare, living-ul și toate celelalte. Are piscine, are jacuzzi, are teren de tenis, are teren de basket, are parcuri, grădină imensă. Și m-a chemat să dorm la el când sunt în Londra. M-am dus o singură dată. Și pustiu acum. El pleacă de acasă la ora 5 dimineața. Și vine acasă la miezul nopții. Lucrează undeva într-o firmă mare de bani și administrează bani și pleacă de acasă la 5 dimineața și vine la miezul nopții și nici nu apucă să se odihnească. A doua oară când m-am dus la Londra, m-a chemat să găsnesc la el și a spus, nu vin. Și a zis, dar ai tot ce-ți dorești. Și a spus, păi dacă e tot ce dorești tu, de ce stai așa de puțin acolo? Vedeți? E legat de ele. Lucrează de dimineața până noaptea. Dar nu se poate bucura de ele. Așa că în seara aceasta ne vom uita la un om bogat în care Dumnezeu a așezat gândul veșniciei. Ne vom uita cum Dumnezeu lucrează, ce se întâmplă în lumea nevăzută și ce se întâmplă pe pământ. Pentru că omul acesta, bogat, ni se spune că este din Etiopia,
Și e priceput la finanțe. Te pricepi la finanțe. Ești priceput să administrezi bani. De tânăr e priceput la bani. Alții se pricep la tehnică, alții se pricep la muzică, alții se pricep la construcții, dar unii se pricep la bani. Pe tot ce pun mâna fac bani. E priceput la bani. Și pentru că e priceput la bani, face bani și promovează. Din simplu casier ajunge contabil. Din contabil simplu ajunge contabil șef. Din contabil șef ajunge contabil inspector. Aveți contabil în Germania? Inspector financiar? Noi avem în România. Și din inspector pe județ ajunge inspector pe țară și de acolo ajunge ministru de finanțe. Cine e ministru de finanțe în Germania? Acum, când a ajuns ministru de finanțe, în România spune, ministru de finanțe are pâinea și cuțitul. El taie. Adică, el taie, el porționează bugetul țării. E omul care are toți banii țării pe mâna lui. Este împărăteasa Candace, el este ministru de finanțe și când ai ajuns acolo, ești în vârful piramidei. Profesional, social, financiar. Ce mai lipsește unui asemenea om? O, am zice noi, dar suntem și religioși. Nici Etiopia nu este fără religie. Etiopia are o mulțime de zei. Zeul principal a Etiopiei este zeul Soare. E în zona aproape de ecuator, e soare mult și oamenii se închină la soare crezând că soarele este divinitatea de care depinde viața lor. Omul acesta, legat de pământ, prins de toate responsabilitățile lui de pe pământ, n-are liniște. Dacă este ceva mai mult. Și începe să exploreze ce ar putea fi mai mult. Și află că la Ierusalim este un templu închinat la ceea ce cei din Ierusalim spun singurului Dumnezeu adevărat. Dar e atâția zei în Etiopia. Dacă mi-e copilul bolnav de cancer și mă uit la soare și mă rog, mă ajută soarele? Dacă am ajuns să fiu abandonat de persoana în care mi-am pus încrederea, mă duc și mă rog soarele să îmi vindece inima bolnavă, mă ajută soarele? Și omul acesta se uită că în sufletul lui tânjește după cineva care aude, cineva care îi pasă, cineva care răspunde. Dacă acolo la Ierusalim. Așa că neliniștea aceea, căutarea, gândul veșnicii, îl pune pe drum din Etiopia până la Ierusalim vreo 1000 și ceva de kilometri. Ajunge la Ierusalim. Templul este impresionant. Este al treilea templu. Înfrumusețat de Irod cel Mare, poleit cu aur. Vă duceți aminte ce au spus ucenicii când s-au uitat la templu de pe muntele Măslinilor? Fascinați de frumusețea templului care strălucea în bătaia soarelui. Se duce la Ierusalim să se să caute, pentru că e gândul veșniciei. Și când ajunge la Ierusalim, dezamăgirea dezamăgirilor. Știți care e cea mai mare dezamăgire? N-are voie să intre în templu. În cartea Deuteronom ne spune, famenul n-are voie să intre în templu. Ai făcut 1000 și ceva de kilometri, ajungi acolo să-L cauți pe Dumnezeul lor și spune, dar tu n-ai voie. Nu-i pentru tine. Pentru tine nu există nicio șansă să intre acolo. Am fost copleșit de căldura bisericii de aici. De la barieră sunt frați care te întâmplă, le spune, tu parchezi acolo, tu parchezi acolo, tu vii pe aici. Cum mai fi reacționat să spună, tu n-ai voie să intri aici. Tu stai afară. Și omul acesta se duce până la Ierusalim, este domnul ministru de finanțe, este ținut afară,
și n-are ce face decât să se întoarcă acasă. Acum, dumneavoastră trăiți într-o țară cu autostrăzi, autobani și cu mașini performante. Știți cu ce a venit domnul ministru din Etiopia până la Ierusalim? Cu căruța. Câți dintre dumneavoastră ați prins vremea din România când călătoream cu căruța? Mâna sus cei cu căruța. Se depinde cu Dumnezeu, Domnul să aibă milă de ceilalți. Dacă n-ați călătorit cu căruța, ați pierdut enorm de mult. Acum, ai de mers cu căruța înapoi de la Ierusalim până în Etiopia, în țara ta, și trebuie să-ți iei ceva pe drum. Drumul durează câteva săptămâni sau luni. E drum lung. Mergi cu căruța. Mergi prin zona de deșert, e pustiu. Ce ți-ai fi luat pe drum să citești? Copiii nu mai pot merge la drum fără telefonul mobil. Fără tabletă. Oriunde sunt, trebuie să butoneze că asta e lumea lor. Ce reviste ți-ai fi luat? Ce CD-uri ți-ai fi luat? Ce ți-ai fi luat ca să citești pe drumul ăla lung, obositor, monoton și plicticos? Omul acesta s-a dorit să Ierusalim pentru că e gândul veșniciei. Caută ceva! Așa că de la Ierusalim își cumpără o carte. În vremecia, cărțile Vechiului Testament, nu era Noul Testament, cărțile Vechiului Testament nu erau compactate sub formă de carte, de Biblie. Erau sub formă de suluri. Noi am primit la Universitatea Emanuel un sul cu cele 5 cărți ale lui Moise, Tora, scrise de mână. Este un sul care are o lungime de 45 de metri. Scris cu o perfecțiune manuală că te uimește. Am învățat că scribii care scriau cărțile sfinte aveau voie să scrie numai un anumit număr de caractere pe zi, doi scriau și doi verificau. Dacă era o singură literă greșită, trebuia să rescrie toată pagina. Își cumpără o carte, un sul. Și este cartea profetului Isaia. Își cumpără cartea aceasta ca să citească pe drum. Nu este cu căștile în urechi, nu dă din cap ascultând o muzică care mișcă capul și clătărește creierii, ci e pasionat să citească. E carte profetică, e carte sfântă. Ai cartea sfântă. Când ai citit-o ultima dată? O cântare a noastră spune, în străvechea carte sfântă, tot citesc, citesc și iar citesc. E ceva în inima omului care caută veșnicia, care îl atrage spre cartea sfântă. N-a putut intra în templu, n-a putut participa la jertfe. Se întoarce acasă, dar strigătul din inima lui îl face să cumpere o carte și citește pe drum. Și citește cu glas tare. Cum citești? În gând sau cu glas tare? Dar de ce citești cu glas tare? Am să vă spun o taină psihologică. Dacă citești în gând, foarte repede gândul spune în altă parte. Te uiți la litere și gândul o ia în altă parte. Dacă citești cu glas tare, faptul că te auzi și vezi, dintr-o dată auzul și văzul lucrează împreună, sunt în sinergie, capacitatea de concentrare este maximă. Omul acesta citește și citește cu maximum de concentrare. Nu citește așa la frunzăreală. E frământ. E gândul veșnicii. Caută ceva. Și numai nu găsește. Dar de ce nu găsește? Pentru că în cartea profetului Isaia,
În capitolul 59, citim așa. Nu, mâna Domnului nu este prea scurtă ca să-L mântuiască, nici urechea Lui prea tare ca să audă, ci nelegiuirile voastre pun în zi de despărțire între voi și Dumnezeul vostru, păcatele voastre vă ascund fața Lui și îl împiedică să vă asculte. Adică, între noi și Dumnezeu este un zid de netrecut. E un zid alcătuit din păcatele noastre. Păcatele mele, păcatele tale, fac un zid între noi și Dumnezeu și sunt două mari consecințe. Din partea asta a zidului unde stau eu, nu-L mai văd pe Dumnezeu. Dumnezeu este nevăzut. Și oamenii te întreabă, dar tu crezi în Dumnezeu, dar L-ai văzut? Și oamenii care te întreabă, îți spun, nu L-am văzut și tu îi spui, dar e normal. Că Biblia spune, păcatele tale pun un zid de despărțire și te împiedică să-i vezi fața. E un zid de netrecut. De partea cealaltă a zidului este un Dumnezeu care nu ne poate asculta rugăciunea. Nu ne poate asculta. Te rogi de aici, de partea asta a zidului, și Dumnezeu nu-ți ascultă rugăciunea. Nu poți escalada zidul. Nu poți să apesi sub el. De ce când ai ajuns la zidul acela, Dumnezeul dreptății spune, plata păcatului este moartea. Nu putem forța noi ușa să spargem zidul, să intrăm acolo, că zidul acesta este de netrecut. Pentru că Dumnezeu este sfânt. Sfințească-se numele. Omul acesta, ca noi, este dincoace de zid, ar dori să știe ce-i dincolo, e gândul veșniciei care îl consumă, citește cu maximum de concentrare cartea profetului Isaia. În timpul acesta se întâmplă ceva în lumea nevăzută. În Samaria este trezire spirituală. Mii și mii de oameni vin să asculte Evanghelia. În Samaria este revărsare de har. Predicatorul folosit de Dumnezeu acolo se numește Filip. În timp ce-i trezirea aceasta spirituală, un înger al Domnului, de dincolo de zid, din lumea nevăzută, trimis de Dumnezeu la Filip, spune Filip, închei predica aici și o iei la drum, pe drumul care coboară de la Ierusalim spre Gaza și care este pustiu. Acum, noi toate firmele au un departament care se numește resursă umană. La departamentul acesta de resurse umane te învață cum să folosești cel mai înțelept și mai eficient resursa umană. Dacă mă uit din perspectiva resurselor umane, a filozofiei de pe pământ, Dumnezeu face ceva absurd. Iei un evanghelist de la mii de oameni și îi spui, du-te pe drumul acela care este pustiu, adică drumul care nu-i nimeni. Tu ești predicator la mii de oameni și du-te pe drumul la pustiu. Ce e fi spus lui Dumnezeu? Doamne, cred că nu știi ce se întâmplă aici la noi în Samaria. Nu știi că mâine seara am planificat o altă evanghelizare. Nu știi, Doamne, că trebuie să fiu la Ierusalim. Așa trebuia, așa ziceam eu că trebuie să fiu astăzi. Și Dumnezeu, în solidaritatea Lui, zice, du-te pe drumul care duce la Gensbach. Și când te uiți la resursa pe care Dumnezeu o folosește acolo, zici, dar ce plan are Dumnezeu? Filip nu comentează. El știe că Dumnezeu e Dumnezeu și când înțeleg și când nu înțeleg. El știe că Dumnezeu nu-și fură singur căciula. Că Dumnezeu nu face risipă, că Dumnezeu este Dumnezeul Harului. Așa că Filip se scoală și o pornește la drum, pe un drum pustiu. Și în timp ce el merge pe jos, și merge pe jos, ascultați-mă, merge pe jos, n-are BMW, n-are Mercedes, merge pe jos,
și în timp ce merge pe jos, ajunge, vede la distanță un car. E un car oficial. E coloană oficială. Și Domnul Dumnezeu spune, Filip, fugi să ajungi carul acela. Cum a să fugi prin deșert. Ați fost vreodată prin deșert. Când ești în căldura aceea care te istovește. Aerul acela cald care îți usucă și pleoapele, și corneia, și conjunctiva, care îți usucă și nările, și gura, că simți că te-ai duce undeva să te răcorești. Și Duhul Dumnezeu spune, Filip, ia-o la goană. Și Filip fuge. Ajunge carul și când este în dreptul carului incredibil, domnul ministru citește. Citește cu glas tare. Și locul din Scriptură la care a ajuns, asta înseamnă că a fost destul de multă vreme pe drum, pentru că ajunge de la Isaia capitolul 1 până la Isaia capitolul 53. Asta înseamnă că a fost drumul lung pe care l-a parcurs și locul din Scriptură pe care îl citea era acesta. El a fost dus ca o oaie la tăiere și ca un miel fără glas înaintea celui ce-l tunde, așa nu și-a deschis gura. În smerenia lui, judecata i-a fost luată și cine va zugrăvi pe cei din vremea lui? Deci viața i-a fost luată de pe pământ. Citește din Isaia 53, citește despre cineva care a luat asupra lui povară păcatelor noastre. Citește despre cineva care a ajuns la zid. A ajuns la zidul acela cu încărcat cu păcatele și a trebuit să moară. Și familia nu întreabă, despre cine e vorba? Despre cine e vorba? Cine a făcut așa ceva? Și Filip spune, îți explic. Dumnezeul care este dincolo de zid. Dumnezeul veșnicie, Dumnezeul drept și sfânt. Dumnezeul acesta este un Dumnezeu al dragostei. S-a uitat la ce se întâmplă dincoace de zid în lumea noastră, a păcatului și a morții. S-a uitat că ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. S-a uitat la noi că ne ducem spre iad. Și Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Lui. Născut din Tatăl. Din veșnicie în veșnicie, Dumnezeu adevărat. Dumnezeu fără început și fără sfârșit, născut după trup prin Fecioara Maria, a venit în lumea noastră. A venit dincoace de zid. A luat păcatele tale și ale mele. Și s-a dus pe ele la zid. Și când s-a dus la zid, s-a împlinit dreptatea lui Dumnezeu. Plata păcatului este moartea. Și Fiul Său s-a întâmplat ceva. În momentul acela, în zid s-a deschis o ușă. În zid s-a deschis o ușă. Și ușa aceasta este ușa Harului. Oamenii care vin acum și găsesc ușa aceasta și intră pe ea, găsesc mântuire. Găsesc viață veșnică. De ce? Pentru că Dumnezeu a pedepsit păcatele în dreptatea Lui în Fiul Său. Și Fiul Său a venit ca să facă lucrarea aceasta și explică oamenului ce a făcut Hristos și de ce a venit să moară și cum prin El gândul veșniciei se întâlnește cu veșnicia. Și în timp ce Filip îi explică, se duc mai departe spre Etiopia și famenul la un moment dat spune, uite apă. Acum și noi când călătorim cu mașina ne uităm și vedem câte un lac, câte un râu, câteodată ajungi pe malul mării sau pe malul oceanului și zici, uite apă. Dar Filip nu mai este turist. El nu mai este unul care se uită la apă că așa e frumoasă și de-a face o poză. Filip spune, stai un pic. Eu ți-am explicat ce este cu Iisus Hristos. Familia spune, da, am înțeles. Dar acum am văzut apa și am mai înțeles ceva. Dacă El a venit din cer în lumea noastră, dacă El a luat păcatele mele asupra Lui, dacă El a făcut în locul meu ispășirea păcatelor, dacă prin El am viața veșnică, atunci eu vreau să trec de partea Lui. Amen. Și vreau să trec de partea Lui într-un act celebru, într-un act sacru, într-un act sfânt al botezului. Și mâine după masă vom avea botez.
Și Pavel spune, vreau să fac gestul acesta. Poruncește să oprească carul. Este cu toată suita lui. Se oprește carul, intră în apă, este botezat în numele lui Iisus Hristos, pentru că el crede că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, este Mântuitorul lui, este veșnicia dată în Dumnezeu pentru noi toți. Și este botezat. Și în clipa următoare, Filip dispare. Și familia se duce spre casă, spune Biblia, plin de bucurie. Bucuria mântuirii. Bucuria celui care are acum inima plină. Bucuria celui care acum este mântuit. Bucuria celui care a descoperit ușa și a trecut de partea cealaltă. Acum pleacă împreună cu Dumnezeu spre casa lui. A venit căutând și acum a găsit. A găsit de ce s-a născut. S-a născut pentru slava lui Dumnezeu. S-a născut pentru veșnicie. A descoperit că Dumnezeu are un plan. Și a descoperit planul lui Dumnezeu. Tu l-ai descoperit? În anii comunismului, obișnuiam să plec în misiune cu corul bărbătesc a Bisericii Emanuel. Și la un moment dat ne-am dus împreună cu tot corul la București, la evanghelizare, la câteva seri de evanghelizare, la biserica din șoseaua Nicolae Tuturescu. După a doua seară de evanghelizare, am primit un mesaj prin cineva care a venit să-mi spună un domn care este șeful de protocol al Partidului Comunist. Te invită la el acasă ca să-i predici Evanghelia. Știți care a fost prima reacție? Doamne, numai acolo să nu mă trimiți. Pentru că mă întrebam dacă nu e vreo capcană, dacă nu este ceva, cei care stăteau în vremea aceea știți mai multe. Și încet, încet, din adâncul inimii, o disponibilitate îmi spune, Doamne, dacă deschizi ușa aceasta, mă duc indiferent ce se întâmplă. M-am dus. Am intrat în apartamentul lui, m-a primit politicul și a spus domnul predicator, stați aici și predicați-mi și mie Evanghelia, că am auzit că ați venit la București să predicați Evanghelia bucureștenilor. Așa că am început să îi explic că sunt două mari teorii cu privire la originea Universului și să explic cum e cu una și cu alta și spune domnul pastor, tăi. Eu nu te-am chemat să-mi ții lecții de filozofie, că mi-e plin capul de filozofie. Mie să-mi predici Evanghelia ca la o femeie care n-are nicio clasă și nu știe nimica. Așa că am deschis Scriptura la Evanghelia după Luca, la capitolul 19, și am citit istoria lui Zacheu. Și pe măsură ce citeam istoria lui Zacheu, și explicam cum omul acesta a avut gândul acesta să-l vadă pe Hristos, ceva în el, era gol. Și ce s-a întâmplat? Pe măsură ce îi predicam, îi curgeau lacrimile. Când am terminat, a spus, cum să spun, frate, domn, cum să spun? Eu sunt bolnav de cancer hepatic. Mai am de trăit câteva luni de zile. Am văzut șef de state, am fost la protocoale, le-am organizat toate celelalte. Și sunt pe ultima sută de metri a vieții mele. Și nimeni nu mi-a spus vreodată ce se întâmplă după. În seara aceasta, vreau să schimb traiectoria vieții mele. În seara aceea s-a întors la Dumnezeu. Înțelegeți? Dumnezeu care îi vedea inima, Dumnezeu care vede inima famenului, Dumnezeu care vede inima acestui demnitar, Dumnezeu își formează planul lui și ia oamenii lui și ia îngeri și aranjează toate lucrurile ca să iasă înainte. Nu știu cum te-a dus în seara aceasta aici. Dar nu ești la întâmplare. Nu știu cum ești aici. Dar Dumnezeu are un plan pentru viața ta. Dumnezeu vrea să-ți binecuvinteze viața cu mântuire. Vrea să te binecuvinteze cu întoarcerea la Dumnezeu. Vrea să te binecuvinteze în așa fel încât
dorul după veșnicie să se întâlnească cu Dumnezeul veșniciei. Amin. Dar cum te poți întâlni cu Dumnezeul veșniciei? Ce ai de făcut? Imaginează-ți că ești acasă. S-a terminat seara, te duci acasă și la scurtă vreme după ce ai intrat în apartament, în casă, cineva îl bate la ușă. Te uiți pe vizor sau dacă ai interfon, te uiți, încet să vezi despre ce e vorba și mă vezi pe mine. Deci, e ăla care a vorbit la biserică. N-aprinde lumina, nu face nicio mișcare, o să creadă că nu-i nimeni acasă și se duce în drumul lui. Ai dreptate, așa se va. Sau, poți să ieși la ușă, deschizi ușa și spui ce surpriză neașteptată, nu suntem pregătiți, nu vă așteptam, nu vă putem chema înăuntru că nu suntem pregătiți, poate altă dată, ne înțelegeți și ne scuzați. Și vă înțelegi și vă scuzi și plec. S-au deschis ușa și voi, ce surpriză extraordinară! Aveam 100 de întrebări să vă pun în seara asta. Ce bine că ați venit, vă rog să vă fiți în casă și începem să povestim. E, dar nu-i vorba de apartamentul tău și nu-i vorba de mine. Dumnezeul veșniciei prin Fiul Său Iisus Hristos Domnul spune, iată, eu stau la ușă și ba. E ușa inimii. E ușa inimii, știi că inima ta are o ușă. Inima ta are o ușă. Și Fiul lui Dumnezeu care ți-a creat inima și o ține să bată. Inima mea și inima ta bate pentru că El o ține în viață. Nu vine să spargă ușa. Bate părticos la ușă. Dacă aude cineva glasul meu, este auzul acela a sufletului. Este auzul acela din adâncul inimii. Auzi care este starea ta, înțelegi care e viața ta, înțelegi că ești pe un drum al păcatului, înțelegi că este Domnul mântuirii și a harului, înțelegi, auzi glasul lui. Și din toată inima ta spui, Doamne Iisuse, mulțumesc că te-ai oprit în dreptul meu. Doamne, vino în viața mea. Intră în inima mea. Fă din mine copil al tău. Așa se deschide ușa pe dinăuntru. Într-o rugăciune. Ai vrea să faci lucrul acesta. Și zici, dar, domnule sau frate, dar ce se întâmplă dacă fac lucrul acesta? Într-o zonă de munte, era un om gospodar care se pregătea pentru niște proiecte la gospodăria lui și s-a dus la pădure, pădure de munte, să își caute niște lemne potrivite pentru proiectul lui. Și în timp ce căuta, a dat peste un cui de vulturi. Și în cui era un ou de vulturi. I-a venit o idee. Ce-ar fi să iau oul acesta de vulturi, să-l duc acasă, să-l pun sub cloșcă? Așa că a luat ou de vulturi, l-a dus acasă și l-a pus sub cloșcă. Și cloșca a clocit ouă de găină și ouă de vulturi. Și cu vremea, au ieșit pui de găină și a ieșit și un pui de vultur. Și puiul de vultur a crescut în universul găinilor. Și a crescut cu puii de găină cu mentalitate de pui de găină. Așa că a mâncat și el făină de mălai și mai apoi pisat și grăunțe un pic mai mari. Și pe măsură ce a mâncat a tot crescut, dar se comporta ca o găină. Că avea minte de găină. Universul lui era un univers de găină. Și a crescut mare și toamna a ajuns mare și era pe o grămadă de gunoi în curtea gospodarului și scormonea în gunoi și mânca din gunoi. Un pădurar a trecut pe acolo. L-a văzut și l-a prins mila. Vulturul n-a fost creat pentru gunoi. N-a fost creat să scormonească în gunoi. Așa că s-a dus și priceput pădurarul, l-a luat în brațe și i-a dat drumul în aer. Și când a fost în aer, și-a întins aripile. Și în el s-a declanșat instinctul de vultur și a luat-o spre piscurile munților. Înțelegi? Că noi ne-am născut pentru piscurile cerului. Că trăim în lumea aceasta cu mentalitatea gunoilor lumea acestea.
Nu știu care e gunoiul care se hormonești tu. Dar oricât ar fi gunoiul acela de celebru, este doar gunoi. Gloria este a cerului. Dumnezeu ne-a creat pentru cer. Gândul veșnicie ne spune că suntem creați pentru lumea cealaltă. Și lumea cealaltă este destinația noastră finală. Din lumea aceea a venit Fiul lui Dumnezeu în lumea noastră. Și s-a dus la cruce. Și-a întins mâinile. A plătit pentru păcatele tale și ale mele. Și acum spune, veniți la mine. Când venim la El, ne ia în brațe și noi se deschide inima aceea și gândul acela și pasiunea. Și spun, destinația mea este cerul. Amen. Și când sunt străin și călător, n-am aici palate, dar în țara fără nori, ale mele sunt toate. Și mă duc înspre cer. Ce o să faci tu? Cum o să răspunzi? Vă invit să plecăm capetele într-un moment de rugăciune. Și acum stăm pe scaune, vă invit să plecăm capetele. Fiul lui Dumnezeu s-a oprit acum în dreptul tău. Nu știu cât ești delegat de pământ și ce te leagă de pământ. Dar dacă te uiți adânc în sufletul tău, oricât ai fi realizat, sufletul tău este tot gol. Pentru că el nu poate fi adăpat decât cu apa vieții. El nu poate fi hrănit decât cu pâinea vieții. Și Fiul lui Dumnezeu a spus, eu sunt apa vieții. Eu sunt pâinea vieții. Indiferent cât de mari sunt realizările pe pământul acesta, într-o zi vei pleca de acolo. Într-o zi, pământul cu tot ce este pe el va arde cu trosne. Într-o zi, vom sta înaintea lui Dumnezeu. Dar înainte de a sta înaintea Lui, a venit El la ușa inimii noastre. Acum este la ușa inimii tale. Dacă auzi bătaia Lui, uită-te la ceea ce înseamnă viața ta fără Dumnezeu. Și uită-te la oferta Lui. Și înalți o rugăciune și spune-i, Doamne, din toată inima te rog, iartă și păcatele mele. Din toată inima te rog să vii în inima mea. Din toată inima te rog să-mi dai viață veșnică. Din toată inima te rog, Doamne, să scrii numele meu în cartea vieții. Din toată inima te rog să mă iei în brațele tale. Peste câteva momente, după un timp de rugăciune, vom face ceva special pentru inima ta și pentru decizia ta. După rugăciune, în evlavie și în reverență, cu toți aceia care ne-am întâlnit cu Domnul, i-am deschis inima, am trecut de partea Lui în actul botezului și călcăm pe urmele Lui. În evlavie și reverență ne vom ridica pe picioare și vom cânta ca o rugăciune. M-am depărtat de Dumnezeu, azi vin acasă. Trăit am în păcatul meu, azi vin acasă. Doamne, vin, nu mai rătăcesc. Brațul Tău este deschis. Azi vin acasă. Vom cânta prima strofă, ridicați pe picioare cu aceia care ne-am deschis inima pentru Domnul. Am venit acasă, am trecut de partea Lui prin botez și suntem pe calea Lui. Dacă încă n-ai făcut lucrul acesta, am să te rog să rămâi pe scaun, în evlavie și în reverență. O să te rog să rămâi acolo înaintea lui Dumnezeu și te întrebi, dacă ar fi seara plecării de pe pământ, oare unde m-aș duce? Am înăbușit gândul veșniciei. Mi-am închis ușa față de Domnul veșniciei. Am rămas cu păcatele mele asupra mea. Și mă duc spre pierzare veșnică. Cuce-te la lucrul acesta. Și uită-te la harul Domnului Iisus Hristos care spune, veniți la mine. Pe cel ce vine la mine, nu-l voi zgoni afară. Și dacă ești gata să spui, Doamne, și eu vin. Și eu m-am depărtat de tine ani de zile. Și eu am alergat pe căile lumea acesteia, Doamne, în seara aceasta vin acasă, primește-mă. Dacă aceasta este hotărârea ta și decizia ta, atunci la strofa a doua și a treia, am să vă rog să vă ridicați în picioare. Cuvintele vor fi așezate pe ecran și
cântă împreună cu noi și fă din cuvintele acestei cântări prima ta rugăciune cântată, mărturisind: Doamne, și eu vin acasă. Și apoi, în final, ne vom ruga ca mâna bună a lui Dumnezeu să vă păzească până la capăt. Binecuvântarea lui Dumnezeu să copleșească viețile voastre. Acum, în evlavie, în reverență. Doar dacă ți-ai deschis ușa pentru Domnul, dacă ai trecut de partea Lui, L-ai mărturisit în botez. Doar atunci, în evlavie și reverență. În timp ce vor rămâne ceilalți pe scaun, vă invit acum să ne ridicăm și să cântăm împreună.